Vara la bunici era pentru ei cea mai frumoasă aventură. Doi verișori, mereu cu zâmbetul pe buze, își petreceau zilele explorând fiecare colț. Dar locul lor preferat era hambarul, un tărâm plin de mister, cu borcane, lucruri vechi și comori uitate. Într-o zi au descoperit ceva fascinant, o cădiță de bebeluș plină cu bile de sticlă. Străluceau în lumină ca niște mici planete. N-au întrebat, au luat câteva, apoi câteva în plus și zi după zi au început să le împartă și cu copiii de pe stradă. Erau atât de frumoase și părea că sunt fără sfârșit, sau cel puțin așa credeau. După câteva săptămâni s-au întors în hambar. Cădița era goală. S-au uitat unul la altul fără cuvinte. Noi doar le-am luat pe cele de deasupra, au șoptit aproape neîncrezători, dar acum nu mai știau cum să-i spună bunicului. Uneori entuziasmul ne face să uităm un lucru simplu. Înainte să luăm ceva, ar trebui să cerem permisiunea celui ce-l deține, iar dacă o primim, să o folosim cu înțelepciune.